Hei, dar l-ați văzut pe Antonio? Că eu nu l-am mai văzut de când a pornit Antena Play. L-am văzut foarte puțin, iar apoi a dispărut definitiv și nu l-am mai văzut. La un moment dat am crezut că este cu Dani afară și vorbesc, pentru că nici Dani nu era. Dar când băieții au terminat de gătit, l-au invitat pe Dani la masă, nu i-am auzit să-l strige și pe Antonio. Asta înseamnă că nu este, sau eu mă gândesc, eu fi fost rău că ați văzut că în live se ținea cu mâna, așa, nu știu. Dacă l-ați văzut și știți ceva, să-mi spuneți și mie, vă rog. Oricum, cred că vor fi invitații și la capricii. Și până atunci ar trebui să apară. Mă gândesc că dacă le-ar fi dat voie să doarmă, ar fi dormit și Maria, pentru că ați văzut că era foarte obosită și nu cred că ar fi ratat această șansă. Deci, dacă nu doarme, unde o fi? Eu sper să fie bine. Și nu știu, să fie doar obosit, deși mi-e greu să cred că l-ar fi lăsat să doarmă, chiar nu știu.